Respiră, da? Mama! Ai văzut șuturile, nu? Haide! Uite, ia uite. Haide! Icaru! Mai dăm! Da, provoare! Benzi. Vane, Teva, Fel! Care ești? Blaj, unde stai? Noi dăm? Da! 2 contra 1! Vino! Șor, șor, șor! Bravo, bravo! Așa, copii, hai! Hai, băi, ți-am zis. 2 contra 1! Joacă! Da! Repede, scoate din grămadă! Scoate din grămadă! Repede! Peste! Joc cu față! Da! Deschis! Haide! Hai, Darius. Hai, Mariu, al tău e. Al tău e. Nu! Bine! Nu Hai, lăsa! Mariu, bravo, bravo. Haide! Bine! Hai, Patrice! Hai, Provane! Dublează rare! Hai pe picioare! Strânge-l, Antonio, strânge-l! Bravo! Provane! Tine de minge, Antonio! Hai! Rafa, nu mai lăsa să se toarnă, Rafa! Bravo. Mario, unul în față, două în față! Da, nu am. Bine, bine! Nu cade Provane, nu dai! Hai, Mario! Hai, haide, totul! Da, da, da! Hai, copii, haide, haide! Hai, Darius, hai. Hai băieți, hai băieți! Hai băieți! Foarte bine, bravo. Hai, Călău, hai! 4-1. Hai! Bravo! De ce nu acolo? E bine! Bravo! Darius! Primul anii! Hai, repede! Hai, Provane, în el! Rare, ce are Ștefan? Hai, Mariu, hai, al tău e. Hai, Mariu. Nu! Bravo! Bine, Andrei! Bine! Haide! Haide! Peste! Nu cade! Noi trebuie să dăm! Bravo! Hai! Rare! Nu trece! Excelent! Bravo! Bine! Bravo! Ca la carte! Bravo, Bodonea! Excelent! Rare! Dacă tu nu închei acțiunea acolo, se întâmplă asta! S-a pliat la fix pasă. Hai, băieți, nu nimic. Hai, băieți, nu nimic. Uite! Hai, Darius! O dăduse bine, bravo. Atenție la mingea lungă, încă o dată! Bravo, Darius. Da, Provane! Da, La lucruri care nici nu da, cuprinde. du-te de Pe cuvânt de aici, lasă-l. Pe cuvânt de nu, pe eu. Hai, Darius, joacă, Mariu, joacă. Încearcă să bani în teren! E un ceac mai greu decât ceac. Bodonea mai sus! Nu. Nasu! Da, sunt cur. Știință. Ăsta e! Da, te-am zis să lași! Hai, Tine, joacă! Hai, băieți, hai. Tut. Bun. Bine. Bravo! Bravo! Bravo, bravo, nu nimic, hai. Domnilor, câștigăm un duel! Joacă! Mai trebuie să și pierdem. Mario n-are voie să Păi, ți-a dacă nu pierzi, nu înveți. Trebuie să ții Deci minte! doar din pierdut înveți. Din câștigat ajungi în față. Hai, Mariu! Pierzi. Haide! Hai, Antonio! Bine, Andrei. Bine, bine, excelent. Bravo! Andrei! Bravo. Reluare, Bodonea!
Bravo! Deschis, Dani! Joacă-le! Da, repede! Repede! Preluarea! Preluarea! Exact! Bravo, bravo, bravo. Haideți. La Radu! Primul la minge, vezi! Hai, Mario. Hai, Mario. Bat eu. Du-te, unde? Veniți doi. Hai la primit, joacă! Dă eu aici și tu. Forța! Sus! Sus! Vino, Eli! Radu! Hai! Bubuie! Gol, mă! Radu! Joacă, pane, joacă! Da, Mario! Lasă-o! Joacă, să legi! Ce mișto a încercat și aici pe ăla să se prelungească cu călcâie. Hai, hai, hai! Da, hai. Da! Da! Nu treci. Bravo. Lent! Foarte lent! Ești! Ești! Mane! Așa, Radu! Nu te pierd! Bravo, Mane! Da! Hai! Haide, partichet! Bravo! A făcut Darius! Bine, Gaura! Hai, șut! Bine! Bravo. Nu, nu. Frumos! Nu știu dacă n-am întors-o. Uite, 7-1. 7-1. Hai, partichet, Radu, joacă! Bravo. Hai, ne-am văzut că se zice. Haide! Doi. Haideți! Hai! Da, de ce? Hai, mama, Hai, David, joacă, David! Ne plângem. pasă, mamă, pasă! Haide, el, haide, el! De ce te vorbești și nu faci la mijloc acolo? Haide! Bravo! Corect, foarte bine, Mare! Bravo! Joacă-mă repede de acolo! Haide! Mario, mai sus! Hai, David, hai! Hop, hop. Mai tare! Bravo! Bădănea, stai un pic mai sus! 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 Hai, Bădănea! Uite, Alex. Hai, mama, poți să Hai de centru! Hai, deci totul ales! Repede! Schimbe! Gata! Apa, nu mai lăsa omul în spate! Hai atât cu el! Lasă, lasă și rămâi sus! Bădănea la portar acolo! Hai, joacă! Bădănea! Haide! Hai, pare! Hai, bine! Vino! Da! Du-te un pic mai repede! Hai, Darius, hai! Bine, bine! 11 metri. Hai! Nimic, haide! Hai, sus, mama, învingă! Să marcăm! Mare mută! Hai! Hai, hai, Darius! Roger! Ia unul la unul! Continuă! Bravo, Tonu! Hai, încă unul! Ce tare! Ce tare! N-are nimic! Hai, băieți! Joacă! Hai, băieți! Bravo, Rare! Da! Da! Hai, Curbane! Bravo! Hai, Darko! Hai, Darko! Hai, Mario! Bravo! Dă-i-o aici! Hai, Mario! Hai, Mario! Hai, Mario! Hai, nu te face, Mario! Bine! Bravo, băi!
Șut. Bine, bravo. Șut. Șut, gol, mă. Bravo. Bravo, Davis, hai, mami, hai. Hai, bravo, bravo. Hai, capul sus, capul sus. Bravo. Mai sunt 5 minute. Hai, mami. Bine. Bravo, Andrei. Bine, măcar v-a mers faza. Bravo. Patrick e fular! Anca nu jocai central! Șefi dreapta! Alex! Hai, stai. Meciul. Așa, așa și accelerează! Dă-i! Una, două! Coboară! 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 Ia uite! Ștefan, ce ai, mă? Hai, plece și Bine. Bravo. Da. deschide! Mai ești unul! Ia-o pe poartă, pe poartă! Foarte repede! Noi avem! Așează-te! Mare este, mă duce în viață! Vino, hai da! Uite ce fac acolo. Ai nu știi, au făcut un... Joacă, joacă! Ține de mine! Bravo, Peter! Bravo, hai. Foarte bine! Ține de mine! Hai, Edi, bravo, Edi! Hai, copii, hai. Vino, Mario! Joacă în față! Da? Hai, mă, Hop, hop! Bine! Bine! ăștia fi! Da? Da, da, haide, haide! Înțelegeți? Bravo! Bravo, băi. Urcă! Haide, haide. Hai, nu vă lăsați, hai, hai. Bine, Ștefane. Deschide! Bravo. Bine! Du-te! Hai, Darius, în el. Hai, Darius. Haide, haide! Bravo! Bravo, Edi! Ei, coboară! Alex, erai prea sus, Alex! Bine. Hai, stai. Bine, bravo. Vete! Coboară! Hai, în el, în el. Bravo, băi! Haide! Haide, mă! Bravo! Ștefane, ești ok, mă? Are! Ah, bravo. Hai, Nico! Hai, Nico! Faceți doi la minge, aceeași minge. Bine. Bravo. Bravo, uite ce. Bravo, Darius. Bravo. Apoi. Repede! Trecerea! Haide. Hai, mami. Bravo, nimeni!
Hai, Fili! Pas! Hai, gol! Hai! Bine, gol! Hai, mă! De pe linia a luat. Yes! Nu, azi nu mai. Azi dimineața fără 2012. Bravo! Cât e scorul, șef? Hai, hai! 8-3! 4 de la scot. Bravo, bravo! 2012. Auzi la ei aproape No. Bine! Hai, lasă că nu e nimic. Hai, bine! Nu știu bate, drăg. Hai! Bravo! Uită-te! Bravo, bravo, bravo! Dar nu te fac să nu capacitate, e dacă să pe 5. Hai, dai, Stefan, ești bine cu cerul? Nu mai mult. Nu s-au dat acum poate să Bravo! Unde s-a? Scoate-o! Diagonală! Lasă! Hai, Mario! Haide! Hai, pune în poartă! Am pierdut un pic din avânt. Da, Ia zic că da. corect, da, mă duc aminte că au jucat cu... Hai să mă duc. Atât au fi, da. Ai dormit bine? 13, 44, da. Bravo! Dă-ne mă, Haide, haide! nu s-a mărit, am temite ca să nu mai o sun. Are dreptate, nu-i vorbi urât. Băi, auzi, nu-i vorbi urât, n-ai de ce să te... Cătălin, așa e. Nic! Nicolas! Cătălin, Cătălin, da.
Bine! Nicolas! Trebuie să dăm gol, obligatoriu! Ce bătaie dau. Nu te mai oplica, atâta că... Stai liniștit și eu nu cred că s-a măritat. Păi bă, de toți mințiți și aminte ca și tine. Păi verifică. Hai, mai ai cheile alea care ți le-am dat? Păi și ce caută la tine? Dă-i afară. Nu-i. Să-ți dea și cheile. Da, m-am înțeles. Da. Făceai așa și atunci mai la gol! Da. Să te atenți la 2 cu 1! Păi care ți-am dat noi, da? Păi știu, ai schimbat de 15 lei. Păi, te fură toată lumea, bă, pe tine, nu ai, acum eu sunt la meci, eu... Te faci puțin pe picioare. Ba, spune-le la aia că vin cu poliția la ei, dacă tu... Bine! Atunci să plece. Bravo! Deci ei nu poate să stea acolo. Bravo, Andrei! Poliția zice că... Perfect! Păi să-ți dea și 50 de lei înapoi, dacă vin la ei cu poliția. Nu te duci, că o chem eu poliția, dacă tu ești hotărât să-i dea afară, da? Foarte repede! Bravo, Edi! Păi să-ți dea 50 și să plece din casă, da. Ai auzit, mă? Hai, te rog frumos. Hai că mai vorbim, nu mai stau toată ziua, că am treabă, da? Sunt la meci. E, joacă, mă duc la nevoți, nu la... Hai, te pup. Bine, mai târziu, pa. Pa. Bravo! Nu trece! Du-te cu ea, du-te! Hai, Edi! Bravo, Edi! Aia! Bravo! Bine! Tot, haide! Demenții ăștia stau cu demenții, am probleme cu demenții. Hai, nu-i nimic, hai, lasă, hai! Mai puțin, cred, de un minut, două. Erau cu picioarele, nu. Hai! 2-3 minute. Exact! Hai, Edi, direct, repede, hai! Prinde. Pe Bogdanea, Nico, du-te dincolo! Hai, Bogdanea, și forțează aici să mă joci! Și zi, coboară la următoare și cu partea altă, ia uite!